special, e onorată de prezența excelenței sale, ambasadorul Regatului Suediei în România, doamna Anneli Linda Kenny. We are very glad you are here. We are inviting you with us. We hope you really like Iași, because we have to be back as soon as possible. Thank you. He's the translator? Yes, I think it's my translator. Yes. Good evening, ladies and gentlemen. Bună seara, doamnelor și domnilor. Young people and children. Tineri și copii. I'm very, very happy to be here at this gala tonight. Sunt foarte, foarte bucuroasă să fiu la această gală în seara aceasta. And it is to celebrate a lot of things. It is to celebrate the International Day, the rights of disabled people. Și dacă avem multe de sărbătorit, este Ziua Internațională a Persoanelor cu Dizabilități. But it's also to celebrate the 25 good years of cooperation between Star of Hope, Sweden and Romania, and also Norway. Și de asemenea este un prilej deosebit să aniversăm 25 de ani de colaborare și parteneriat între Star of Hope România și Star of Hope Suedia și Norvegia. And I think the most important thing that we are celebrating here tonight Însă cred că cel mai important lucru pe care îl sărbătorim în seara aceasta is the achievement of all the young people who have overcome disabilities. Sunt rezultatele pe care copiii cu dizabilități le au în a depăși dizabilitățile lor, to show us that they can enjoy life just like anyone else. Să ne dovedească fiecăruia că se pot bucura de viață ca oricare alt copil. And it's also good to see that there are so many people here tonight that share this vision. Este de asemenea deosebit să văd atât de multe persoane aici care împărtășesc viziunea aceasta. And even though we are all taking steps towards realizing the vision that we have all the same possibilities to reach our potential. Și chiar dacă fiecare dintre noi începem să învățăm, să ne însușim viziunea aceasta cu pași mici, să ajungem să ne dezvoltăm potențialul și abilitățile noastre, I think it was said before, but I think we cannot be content. cred că, deși s-a mai menționat înainte, vreau să repet, nu putem să fim mulțumiți. None of us can be content because there is so much more that needs to be done. Nici unul dintre noi nu trebuie să ne mulțumim cu atât, pentru că sunt atât de multe încă de făcut. And I strongly believe that it is the responsibility of all actors in society. Și cred cu tărie că este responsabilitatea fiecăruia partener, fiecărei persoane din societate, Government, a guvernului, local authorities, autoritățile locale, workplaces, embassies, schools, locurile de muncă, ambasadele, școlile, civil society representatives, reprezentanții societății civile, and of course families, whether we have in our family someone with a disability or whether we know someone with disability. și de asemenea familiilor, indiferent că avem în familia noastră o persoană cu dizabilități sau știm o familie care are pe cineva cu dizabilități. I think we all have to work towards ensuring that there are equal rights for people with or without disabilities. Cred că fiecare dintre noi trebuie să ne facem partea, să ne asigurăm că toți au drepturi egale, inclusiv copiii cu dizabilități. Schools, universities, workplaces, public institutions, shops, Instituțiile publice, companiile comerciale, școlile, movie theaters, teatrele, concert halls. Instituțiile culturale. There are absolutely no limits. All places should be accessible by all. Nu există nicio limită. Fiecare loc poate să fie deschis pentru acești copii. And in my view, this is a question of democracy and human rights. Din punctul meu de vedere, aceasta este o problemă de democrație și drepturile omului. So I do not think it is so much a question of money. De aceea nu cred că problema principală aici sunt finanțele, banii, whether we can afford to make places accessible. Dacă putem sau nu să facem accesibile locurile acestea. It's much more a question of knowledge. Ci mai mult este o problemă de informare, attitudes, de atitudine, and perhaps most important of all, political leadership.
Și poate lucrul cel mai important, conducere politică. Leadership by those who are in a position to decide on these things. Conducere corectă din partea celor care sunt pe poziția de a conduce. And in my home country, Sweden, we have had civil society organizations. În țara mea natală, Suedia, avem organizații în societatea civilă For a very long time, working to care, influence policymakers, care de mulți ani lucrează pentru a influența politicile în domeniul acesta. and through this hard work, policies have changed over the years. Și prin munca pe care au făcut-o, atitudinile s-au schimbat de-a lungul anilor. And I would say that there is consensus in Sweden now Și pot să spun că acum în Suedia există un consens that around this very important principle that children, the young adults, everyone with disabilities should be able to participate fully in society. în jurul acestui concept și anume că tinerii, copiii, toți cei care au dizabilități ar trebui să aibă posibilități și șanse egale în societate. They should enjoy all their human rights and all fundamental freedoms. Ar trebui să se bucure de toate drepturile pe care le au și de toate resursele care sunt la îndemâna lor. Sweden and Romania, as most countries in the world, have acceded to the international conventions for the rights of disabled people. Suedia și România împreună sunt parteneri în convențiile pentru drepturile omului. And it's almost 10 years now, I think it was in 2007, that this convention was concluded. Și sunt aproape 10 ani, în 2007, când această convenție a fost ratificată. And I think there is consensus in most countries, of course, to fulfill all the requirements of this convention. Și cred că este o înțelegere în toate țările în ceea ce privește angajamentul în împlinirea acestor drepturi. But the evaluations in Sweden, for example, has shown, we just had a report, the first report, and there are still a lot of things that needs to be done. I think that's true for all countries. Evaluările și concluziile care au fost trase în Suedia arată că mai sunt încă multe alte lucruri care trebuie făcute. But I think that perhaps the convention has assisted in achieving that nowadays we emphasize the civic perspective and we refer to people with disabilities as citizens, not as patients anymore, but they are citizens with rights and obligations like everyone else. Ca o concluzie la convenția aceasta este că fiecare ar trebui să privim copiii aceștia nu doar ca și cazuri speciale, ci ca și cetățeni care au drepturi depline și care se pot bucura de tot ceea ce li se poate pune la dispoziție. And I believe really very strongly that it is important to build consensus around this very simple Și principle. cred că este important ca să ajungem la același consens în jurul acestor valori. So finally, I would like to salute the city of Iași, În încheiere aș vrea ca să salut all orașul Iași, organizations primăria, and individuals toți here cei care tonight reprezintă administrația locală, persoane individuale, who are all contributing to have a society that invests and takes care of all of its children. toți cei care își aduc contribuția ca acești copii și investesc în acești copii în societate. And a special thanks, of course, to Star of Hope in Aura În mod special, mulțumiri Stelei Speranței prin doamna Aurora Batamaniu. So I think we should prepare to take that extra step to make sure that our communities are open and inclusive. Cred că fiecare dintre noi trebuie să ne pregătim să facem pasul acesta înainte și să ne asigurăm că societatea noastră devine inclusivă. And so thank you very much, and I wish all of us Mulțumesc încă o dată și doresc ca fiecare dintre noi all success in our efforts. vă doresc mult succes în tot ceea ce faceți. Alături de noi este, așa cum spuneam puțin mai devreme, unul dintre cei mai vechi ambasadori ai cauzei Star of Hope, scriitorul Dan Lungu, venit aici cu o misiune importantă. Bună seara! Bună seara!
De ce ați venit, domnule Lungu, în afară de faptul că vreți să ne convingeți că ce fac oamenii ăștia e bun și trebuie să le luăm exemplu și trebuie să tragem din când în când cu ochii la ceea ce se vede pe ecran? Am venit fiindcă sunt alături de Star of Hope de peste 15 ani, cred, din momentul în care era într-un apartament undeva pe Arpa, adică totul se întâmpla așa în familie aproape, și trebuie să ne imaginăm că acești oameni, cei din Suedia, au venit în anii 90 cu un curaj extraordinar, într-o zonă în care nu cunoșteau nimic, pe nimeni, nu cunoșteau nimic, animați de dorința de a face ceva. S-a început așa de la un grup foarte, foarte mic și aproape eu în ultimii ani am fost mai absent din fundații, trebuie să recunosc, și acum a suinit de amploarea pe care o are și mai mult decât amploarea de recunoașterea socială pe care o are. Deci atâta timp cât avem atâtea personalități, persoane, autorități locale aici, înseamnă că e o problemă care deja este conștientizată și care, pornind așa de la un bob de mac, a ajuns acum să fie într-o sală importantă, într-un teatru festiv, unde avem un ambasador alături de noi și foarte multe autorități. Deci iată că se poate. Adică, bine, au trebuit 25 de ani. Dar mai puțin. Dacă s-ar fi întâmplat pe draga României în 25 de ani ce s-a întâmplat cu Star of Hope, cred că ar fi fost minunat.